detașamentul de pompieri Baia Mare a fost solicitat să intervine pentru lichidarea unui incendiu produs la o casă pe strada Avramean, cu numărul 37. Ne-am deplasat la fața locului cu două auto speciale de stingere cu apă și spumă și un echipaj smurt. Din fericire, nu a fost nevoie de intervenția echipajului smurt. Am constatat la fața locului că în incinta un laborator dentar ardea cu flacără deschisă o parte din parchetul din cameră și mocheta. Cauza probabilă de incendiu este în curs de stabilire. Știrile cele mai tari din Maramureș. Am găsit două victime. Davide Fulger, în stop. Reale, șocante și necenzurate. Știrile care te vor marca zi de zi. Știrile pe care le afli mereu primul. actualmm.ro. Mereu primii.